părere aveți despre războiul din Ucraina? E rău, Mor oamenii, bătrâni, știu eu. dar ce părere aveți despre o susținere morală din partea cetățenilor Republicii Moldova? Noi avem o scrisoare în care îi scriem din Republica Moldova să susținem lupta voastră contra dictaturii lui Putin. Nu pot să așa la mine, altă părere am și eu. Recunoaștem că această luptă este necesară pentru dumneavoastră și acordă un scut și o protecție militară pentru întreaga Europa, Ucraina ne inclusiv pentru păzește, Republica. Ucraina ne păzește. Da, scedat Ucraina, poate rusul de mult avea să invadeze și Nu Republica se poate. Moldova. Singur aici de acasă. Nu. Apoi acasă nici ei nu trebuie să Da, tocmai de asta. Da, văd. Dorim o colaborare strânsă între armatele noastre, Republicii Moldova și a Ucrainei. Cred că armata noastră are ce învățat de la armata Ucrainei, care luptă de un an. Da, recunoaștem că avem un dușman comun care deja de 30 de ani a ocupat Transnistria. Sunteți de acord cu această petiție? Scrisoare, să ne lăsați o semnătură. Suntem de acord. Despre canalele care acum s-au închis recent, cunoașteți? Știu. 6 canale și ce părere Direct aveți? închis, fac propagandă. Da, corect. Mulți spun că privesc divertismentul, filme, emisiuni care... este între noastre. Da, dar sunt foarte multe știri false. Ucraina se bombardează singură pe ea. Nu, nici într-un caz. Îl idolizează pe Putin. Tocmai de asta noi avem prostii. o scrisoare în care mulțumim pentru lucrul eroii de a închide presa controlată de Federația Rusă în Moldova, efectele groaznice a presei Rusiei. Presa rusă justifică războiul și agresiunea către Ucraina, denigrează refugiații veniți din Ucraina în urma acestui război, creează un cult al personalității lui Putin, apără ocupația care continuă în Transnistria, continuă mentalitate ocupantă, că rusofonii nu trebuie să învețe limba de stat. Cunoașteți că avem foarte mulți vorbitori de limba rusă în Moldova, dar nici într-un caz nu vor să cunoască limba. Da, vor. Dar de ce noi ne ducem și grăim rusă? Da, noi cunoaștem toate limbile în așa, care... n-au совесть. Da, da. N-au совесть. Sunteți de acord să ne lăsați aici o semnătură? Haide. Despre armata noastră, ce părere aveți? Armata trebuie să măcar o leacă. Avem o armată... Slabă, Are cine ne apără? Slabă armată, nici tehnică. Nici... Când nu au fost socialiști și au vândut-o, o tehnică, au vândut tot. Dacă cunoaștem, noi avem doar 6.000 de soldați activi și într-un caz de o invazie nu are cine ne apăra. Trebuie instructați. Da, tocmai de asta noi avem o petiție în care cerem ca deputații noștri să investească în armată. Da, în caz de securitate, nu doar pentru război sau... Avem nevoie de o armată profesionistă, rezerviști pregătiți, tineret pregătit, cultură militară, avem nevoie de Moldovei toate să se schimbe. Da. Sunteți de acord să ne lăsați aici? Știți că acum s-a împlinit un an de la războiul din Ucraina. Ce părere aveți dumneavoastră despre acest război? Separăm. Zile se întâmplă, dar dacă așa e conducerea și spăsim. Noi, ca cetățeni vecini, cum credeți, trebuie să ajutăm cetățenii ucraineni? Nu știi și la noi ce se întâmplă. Trebuie ajutat. Eu așa mă gândesc. Noi avem o scrisoare pe care o trimitem din numele cetățenilor Republicii Moldova către deputații și miniștri din Ucraina. Prin această scrisoare vrem să susținem lupta ucrainenilor împotriva dictaturii lui Putin. Cunoaștem că este o luptă pentru independență, pentru suveranitate teritorială a Ucrainei, dar și pentru libertate și pentru democrație. Recunoaștem că este o luptă necesară și este o formă, un scut și o protecție militară și pentru Republica Moldova, dar și pentru Europa, pentru că în cazul în care cedează armata ucraineană, noi putem să fim următorii invadați. Ați auzit și despre destabilizările pe care vor să le facă Rusia pe teritoriul Republicii Moldova și așa mai departe. Dorim o colaborare între armatele Republicii Moldova și a Ucrainei, pentru că soldații noștri au ce învăța de la cei ucraineni. Și recunoaștem că avem un dușman comun care de 30 de ani a ocupat Transnistria. Cunoaștem cu toți despre armata de ocupație din Transnistria care stă acolo de 30 de ani. Da. Ce părere aveți dumneavoastră despre asta? Tip de scrisori poporul ucrainean? Dumneavoastră ați semnat o astfel de scrisoare sau susțineți?